Din toată inima spun lăudat să fie Domnul. Amin. Pentru această seară frumoasă, mulțumim Domnului că a îngăduit să fim aici cu voi. Au mălpăresc pe Cristi, așa de bine ne-a tratat astăzi, atât ne-a dat să mâncăm, că parcă mai venea să mă ridic de pe scaun de acolo. Suntem mulțumitori Domnului pentru el, pentru voi toți. Aș vrea foarte scurt, în câteva cuvinte, pentru că noi o să fim și mâine seară cu voi, aș vrea să vă spun foarte scurt despre viața mea, un pic, și pentru că ați spus tema asta, o inimă mulțumitoare, aș vrea să nu pleci, te rog, că vreau să cânt o cântare, bine? Să mă ajuți. M-am gândit să cânt sau să nu cânt, după ce v-am auzit pe voi cum cântați aici, m-am zis, nu mai cânt. Dar Domnul îmi dă putere ca să cânt și o cântare. O cântare care mulți ani în viața mea n-am putut să o cânt. Știți, de când eram copil, în biserică unde eu am crescut, auzeam pe frați cântau așa de frumos. Nu știu că voi știți cântarea asta, sau poate în bisericile de unde veniți, se cânta cântarea asta: frați pe frață să iubească din tot sufletul așa, încât unul pentru altul viața însăși să-și o dea. Eu eram în biserică. Eu știam toate dedesubturile. Știam care cu care nu prea se înghită așa prin adunare. Și mă uitam în biserică la mine cum frații cântau cântarea asta. Și am zis în inima mea, eu nu o să cânt niciodată ceva ce nu trăiesc. Avem o cântare și mai frumoasă care zice: Doamne, toată energia mea pun la dispoziția Ta. Și m-am gândit într-o zi, auzi, trebuie să faci ceva, că se aude rău de tot, nu știu. Eu aici aud, îmi vine așa sunetul înapoi. Dar se aude bine la voi? Da, bun. E important să auziți voi, că eu m-am auzit de multe ori. Și am zis în inima mea așa: Doamne, niciodată în viața mea n-o să cânt ceea ce nu trăiesc. Și ce înseamnă asta? Toată ființa ta, toată energia ta, toată puterea ta, tot ce ești, tot ce ai, pui la dispoziția Domnului. Și a fost ziua când am făcut o jurință înaintea Domnului că nu o să cânt niciodată ceva ce nu trăiesc. Am întâlnit într-o biserică un frate care avea o slujbă extraordinară. S-a pocăit bărbatul ăsta pe la vreo 70 de ani și a zis el: Doamne, dă-mi tu o slujbă, ce să fac? Vreau să fac ceva, dar dă-mi tu o slujbă. Și ascultă ce dar i-a dat Domnul. Când venea cineva aici în față și cânta o cântare sau, mă rog, făcea o slujbă, bătrânul din spate de acolo se ridica în picioare și striga tare să audă toată adunarea: numai așa să fie cum spui. Și se punea jos. Și-o mai imaginați-vă că veneau tineri în față, îmbrăcați frumos, parfumați așa, gelați, și cântau: doar o colibă e jos să-mi ajunge. Și bătrânul zicea din spate: numai așa să fie cum spui. Mulți ani, repet, în viața mea n-am putut să cânt cântarea asta care vreau să o cânt acum. O strofă vreau să o cânt din ea sau două. Știți de ce? Pentru că nu era așa. Nu puteam trăi. Eu trăiesc de la 10 ani fără amândouă mâini. O să vă spun în seara asta scurt și mâine mai mult. Dar a dus Dumnezeu o zi în viața mea că n-am putut să-i spun Domnului așa: auzi,
de dorul tău, Iisus iubit, în dragostea ta arse și inima spre răsărit și fața mi se-ntoarse și inima spre răsărit și fața mi se-ntoarse. Ascultați strofa asta. Despre strofa asta e vorba, că mulți, mulți ani în viața mea n-am putut să o cânt, dar a dus Dumnezeu o zi când am putut să zic așa: Iisus, Iisus, noi te așteptăm cum crini așteaptă roa privind spre ceruri te chemăm cu mâinile amândouă privind spre ceruri te chemăm cu așa, că e trist că unii care vrea să înalțe mâinile către Dumnezeu nu pot, iar alții care pot, că ce altceva vrea Dumnezeu și de la mine și de la tine decât să poți să-i spui așa cu toată inima ta: și-ți vom cânta Iisus iubit, de dragul veșnicie, de dragul veșnicie, că-și te-am chemat și te-am iubit, și te-am iubit cum nimeni nu știe, cum nimeni nu știe, că-și te-am chemat și te-am iubit cum nimeni nu Și acum, cum ar fi tu care ai cântat așa, să auzi în urechea ta o șoaptă care îți spune: numai așa să fie cum ai cântat. Ai fost atent la ce ai cântat? Ai zis: Doamne, te-am chemat, te-am iubit și te iubesc cum nimeni nu știe. Și totuși știe cineva. În afară de Dumnezeu, frate, știi cine știe cât l-ai iubit și l-ai chemat pe Dumnezeu? Știi cine știe? Soția ta de acasă. Ea știe. Știți că într-o biserică, e adevărat istoria asta, într-o biserică, unul în fiecare seară se ridica în picioare și se ruga tare: Doamne, umple-mă de Duhul Sfânt. Și a doua seară iar: Doamne, umple-mă. Și a treia seară: Doamne, umple-mă. Și la un moment dat, în timp ce el striga: Doamne, umple-mă, s-a ridicat din spate de acolo o femeie și striga și ea tare: nu-l umple, Doamne.
Era soția lui. Ea îl cunoștea. Știa cine e la casă. Și ce-o zis nevasta? Doamne, mai bine lipește-l, că ăsta curge tot în el. Degeaba tortul în el. Știți, m-am tot gândit, m-a dus Dumnezeu în atâta loc, în atâta biserici. Am văzut pocăiți goi. Goi golos, sună ca butoiul ăla. Am zis, mă, cum să toarne Dumnezeu în tine an de an, lună de lună, duminică de duminică, el tot să toarne și tu tot gol ești. Și am zis, da, pe, și de ce-i gol? Care crăpături și curge? O zis nevasta lui, Doamne, mai bine lipește-l pe ăsta și pe urmă toarnă ceva în el, că degeaba tortul, că până în curtea bisericii gol. Gol, goluț. În seara asta îmi doresc din toată inima ca Dumnezeu, înainte să toarne noi ceva, să lipească orice fisură. Și dacă îmi doresc ceva pentru voi, dragii mei, și ce îmi doresc din toată inima? Ca Dumnezeu să ne dea la toți o inimă mulțumitoare. Așa de frumos a spus titlul ăsta. Știți că inima asta e foarte greu de obținut, inima asta. Eu vă spun din experiență. Mulți ani în viața mea am suferit de o boală. O boală care n-a găsit-o niciun doctor. Și boala asta s-a numit boala cârtirii, boala nemulțumirii. Eu care vă vorbesc, ascultați, am fost bolnav de boala asta. Și vă spun ceva, boala asta e distrugătoare, e ucigătoare. Și de ce? Că nu doare. Așa zice doctorul, că dacă suferi de o boală care nu doare, aia duce la moarte direct. Că dacă te doare spatele, picioarele, faci ceva. O rugăciune, mai e o pastilă, un postinol, o rugomicină, ceva, faci ceva. Dar dacă nu te doare nimic, zice, mai ai auzit că a murit cu tare. Zic, da, mă, dar ce a avut? Nu a avut nimic, zice. S-a culcat bine, s-a culat mort, vorba română. Când nu te doare ceva, nu știi. Am întâlnit un bătrân, cred că avea 90 de ani, dacă nu mai mult, într-o biserică, și a zis către mine, frate Sergiu, toată viața mea am suferit de asta. Toată viața mea am fost bolnav de boala asta nemulțumirii. Toată viața. Și n-am știut, zice. Nemulțumit de soția mea, ce-a făcut, n-a făcut bine. Știți că cele mai mari nemulțumiri pleacă din familie. Uite, n-am vorbit cu Cristi, dar vreau în seara asta, după mine, aș vrea să o las pe soția mea să vă mărturisească, să vă spună ceea ce Domnul mi-a pus pe inimă să vă spună. Cred că ar fi o mare încurajare pentru voi ca familie, ca surori în special. Nu există mai mult ca niciodată astăzi diavolul lovește în familie. Soți nemulțumite de soții, soții nemulțumite de soț, nu mai zic. Părinți nemulțumiți de copii, nemulțumit, toată lumea e nemulțumită de ceva. Am un prieten în România, o zis câtă mine o dată, mă duc în Austria că am găsit cu 8 euro la oră. Să muncesc, zic, du-te, e bun. O stat prin Austria ce o stat, o zis, mă duc în Germania că am găsit cu 14 euro. O stat prin Germania ce o stat, o zis, mă duc în Anglia că am găsit cu 20 de lire la oră. S-a dus în Anglia, a stat vreo 6 luni și după aia o zis, mă, am primit viză de America, mă duc în America, am găsit cu 45 de dolari la oră. Și m-am întâlnit cu el în America. Și eram curios, acum zic, cum ești, mă, ești bine? Și ce-o zis către mine? Zice, mă, am auzit că undeva prin Alaska, zice, bă, zice, am auzit că se câștigă 200 de dolari la oră aia care taie cu drujba la pădure. Pentru că este noi asta, este noi. Ascultați-mă. Am auzit un interviu cu cel mai bogat om al lumii, cu Bill Gates. Și reporterul l-a întrebat așa, domnule Bill, dumneavoastră care ați putea să cumpărați un oraș odată, ce v-ați mai dori? Eram tare curios să aud răspunsul ăsta. Ce și-ar dori un om care ar putea să cumpere un oraș, o țară odată? Și auzi ce-o zis el. Și ce mi-aș mai dori? Zice, încă puțin. Și mi-am dat seama că cuvântul ăsta, Duhul ăsta de încă puțin a intrat în noi, în credincioși.
Eu le spun la copiii mei, măi, noi mâncam portocale odată în an, la Crăciun. Nici coaja n-o aruncam, o puneam pe cuptor, pe foc, că mirosa frumos. Ne spăleam la Ligian, ăștia râd când auzi. Cum la Ligian? La Ligian, da. Am prieteni care mi-a zis, măi, zice, când eram în România, aveam și eu o bicicletă și aia toată spartă, mergeam un kilometru să desumfla. Mai băgam aer în ea, iar mergeam. Dar mă bucuram de lucrurile astea mici. Știam să mă bucur. Aveam tenești chinezești din aia, știți voi, că era marea bucurie, îi spăleam toată seara. Astăzi, zice prietenul meu, am 3 mașini în curte. Toate de la 2017 în sus. Am tot ce-mi doresc. Am ajuns să dau 1000 de euro pe o pereche de papuci, de Adidas. Dar mai mă pot bucura, zice. Ne-a furat diavolul bucuria. Uitați-vă la copiii noștri. Uitați-vă la copiii voștri. La 5 ani, ce 5 ani? 5 ani e mult. iPhone 14 în mână. O zis, stai că stai liniștit că după lună îi trebuie altul, zice. Dragii mei, dacă în seara asta vreau ceva de la Domnul, cer de la Domnul, știi ce cer? Ca Dumnezeu să stârpească din inima noastră orice duc de cârtire. Orice duc de nemulțumire. Trăim într-o lume nemulțumită, frații mei. Oamenii sunt nemulțumiți. Știți care e marele șoc? Mulți oameni care nu mă cunosc pe mine, zice, măi, când am auzit că vine la noi în biserică un om fără mâini, m-am gândit că vine unul trist, supărat, amărât, necăjit. Dar bă, m-am uitat la tine, la fața ta, zice, mă, tu nu ești deloc așa. Știi că fața ta spune ceva? Tu nu trebuie să spui nimic. Uite, de aici se vede bine, ar trebui să treceți toți pe aici. Așa, din când în când. Să îi pui Cristi așa pe rând să treacă, că e bine când. Mai văd și ei ce înseamnă să stai aici în față, știi? Auzi, fața ta transmite ceva. Știi că tu ești fiul de Dumnezeu? Spune Biblia, a venit la ei săi și ei să nu l-au primit, dar tuturor celor ce l-au primit, l-a dat dreptul să se facă ce? Copii al lui Dumnezeu. Auzi, știi că oamenii din jur se uită la tine și la mine și ei vor să vadă în noi ceva ce ei n-au. Și m-am gândit, ce n-au ei? Că doar casa au și ei, bani au și ei, mai mulți ca noi, mașini au și ei, ce n-au ei? Și ce n-au? N-au roada Duhului Sfânt, n-au bucuria, măi, frații mei. Cine îți dă bucurie? Când auzi că se scumpește curentul, că vine bomba, că tu, exact cum a zis Cristi, tu să stai liniștit, că pilotul e Dumnezeu. Să nu te tulbură niciun... Cine îți dă bucurie? Cine îți dă pace? Cine îți dă? Foarte mulți oameni, repet, care nu mă cunosc, spune, mă, când am auzit că vine la mine în biserică un om fără mâini, m-am gândit că vine un om mărât, dar m-am uitat la tine și mi-am dat seama că nu ești așa și am zis, și de ce nu sunt așa? Că Duhul lui Dumnezeu care în mine nu mă lasă să fiu așa. Nu mă lasă să fiu așa. Foarte scurt, numai 3 minute o să vă spun ceva despre mine. Mai mult o să vă spun mâine seara, așa că mâine seara vă așteptăm și vă mai îndemn ceva. Vino mâine seara în locul ăsta, dar nu veni singur. Știi, eu am făcut o jurință înaintea Domnului. În fiecare an, în noaptea de anul nou, în noaptea de Revelion, mă rog Domnului și eu spun, Doamne, am eu multe dorințe. Dar prima și cea mai mare dorință mea e asta, Doamne, vreau anul ăsta în care intrăm să te folosești de mine și de viața mea. Ca anul ăsta măcar un suflet, unul singur să vină la mântuire, la pocăință prin mine. Unu! Și atunci știu că n-am trăit degeaba. N-am respirat aerul tău degeaba, Doamne. Unu! Am atât întreb pe tine care stai și asculți. Care e dorința ta cea mai mare? Ce-ți dorești tu cel mai mult? Să-ți termin casa din România, nu? Mai e un etaj, cât mai e. Hai că toți aveți casă începute, nu? Prin România. Să schimbi perdelele, parchetul,
Cam ce-ți dorești? Auzi, dacă toți am avea prioritate zero asta, Doamne, anul ăsta în care intrăm, vreau să te folosești de mine ca măcar un suflet, unul singur, să vină la pocăință prin mine. Ascultați-mă, la anul o să fie dublu. Mă duc des în fiecare iarnă, mă cheamă un păstor la evanghelizare la ei, undeva pe lângă Bistrița, pe acolo, la biserica aia e veșnic plină. Și zic la păstor, bă, dar cum faci? Mă, știi cum fac? Eu anunț evanghelizare și stau la ușă, zice. Și când vin frații, îl întreb, știi că e evanghelizare în seara asta? Da. Știi că am chemat frați de peste? Știi că biserica a pus efort? Da. Cu cine ai venit tu la adunare în seara asta? Și frații, pentru că știe că eu stau la ușă ca păstor, e rușine. Ori nu vine deloc, ori vine cu cineva, zice. Băi, bună metoda asta. Știi că e evanghelizare? Da. Câte telefoane ai dat azi? 30. 50. Am întâlnit atât de mulți oameni care mi-au spus, frate, eu n-am dar. Zic, ai dar, frate. Ai telefon, da. iPhone 14, bun. Pune mâna pe telefon. Dar fă ce zic acum. Pune mâna pe telefon și sună la fratele tău care în seara asta n-a fost aici. Sau că nu l-ai văzut de o săptămână, de o lună. Și zic către el, bă, frate, nu te-am văzut în seara asta la adunare. Unde ai fost? Ai vreun necaz? S-a întâmplat ceva? Pot să fac ceva pentru tine? Ai nevoie de ceva? Eu sunt fratele tău. Ăsta e mare dar și toți îl aveți. Cu ceva timp în urmă am sunat la un prieten de-al meu care are cancer. Și numai atât i-am zis, te-am sunat să te întreb cum ești. Cred că de 20 de ori mi-a mulțumit și a zis, mulțumesc că m-ai sunat, n-am nevoie de nimic, am de toate. Dar nu m-a sunat nimeni de o lună. Mulțumesc că-ți pasă de mine. Un telefon face minuni, să știi. Pune mâna pe telefon și sună la un prieten de-al tău, sună la 2, sună la 10 și zi, vino mâine seara cu mine la adunare. Că nu știi cum Dumnezeu îl atinge. Știi cum o zice cineva și mi-a plăcut asta? Zice, mă, oricând nu ai bani, i-a zis un prieten al meu, oricând nu ai bani, sună-mă, zice. Când a auzit asta, a făcut o față așa. Zice că nici eu n-am, dar mai vorbim, zice. E bun și așa, știi? Zilele trecute, câteva săptămâni în urmă, m-a sunat un telefon, când m-am uitat, un prezbiter de la Moldova Nouă, zona aceea, m-am gândit, mă cheamă la o evanghelizare, nu știam ce să-i spun când sunt liber, cum așa. Când îi răspund, zice către mine, frate Sergiu, nu vreau nimic, zice. Te-am sunat numai să aud glasul. Aleluia, zic. Așa, da. Te-am sunat numai să aud vocea. Așa că fă și tu în seara asta, pune mâna pe telefon și sună măcar la 10 oameni. Unii care nu i-ai sunat poate de ani de zile. Alții care nu i-ai văzut la adunare de nu știu când și zi, frate, ori de ce ai nevoie sunt aici. Eu sunt fratele tău. Vă spun ceva, asta e boala bisericilor mari. Am fost într-o biserică de aici, nu vă spun care, așa. Și-a venit la mine un tânăr, la ușă m-a așteptat la biserică și-a zis către mine, frate, zice, vin în biserica asta de 3 luni, zice către mine. De 3 luni! N-am lipsit nicio duminică. Și de 3 luni de când vin aici, nu m-a întrebat nimeni, cine ești tu, măi? Cum te cheamă? Ai mâncat ceva azi? Eu mă bucur că știu că voi nu sunteți așa. Să simte asta. Dar du-te acasă, frate. Nu știu de ce am zis asta, că n-am vrut să zic. Du-te acasă, pune mâna pe telefon și sună la fratele tău care nu-i sunat de mult. Fă asta.
Sună la un prieten, sună la cineva care îi vrea să audă Evanghelia și invită-l mâine seara aici. Și cred că Dumnezeu îl va atinge. Repede și scurt, o să vă spun câte ceva despre mine, repede, și apoi o să o las pe soția mea să vă spună ca o încurajare pentru voi. În urmă cu mulți ani, Dumnezeu a îngăduit să trec printr-o încercare și în aceste încercări Domnul a hotărât că trebuie să trăiesc viața asta pe acest pământ fără amândouă mâini. Dar repet, nu sunt aici în fața voastră, nu m-a dus Dumnezeu tocmai de la Timișoara până aici să vă spun că e greu, că asta toată lumea spune că e greu. Eu am obicei unde Dumnezeu mă duce în biserică și întreb pe frați: cum e, mă frate, viața ta? Că vreau să văd cum pulsul, știi? Știi cum zic frații către mine, chiar și ea din America, și cum zic? Greu, frate, zice. Când aud asta, vă spun, am un nod în gât aici. Zice, ca pe pământ. Auzi, la el mesele-s pline, dulapurile-s pline, garajele-s pline. Apropo, știți cum se închid dulapurul la noi, pocăiți? Știți cum? Nu știți. Unul împinge cu umărul, altul închide cu cheia. Că-s plesnesc, că-s burdușite. Frigiderele pline, cămările pline, masa plină, că arunci mâncarea la gunoi, la tomberon. În țară o aruncai la porci, aici n-ai porci. Binecuvântat din călchie până în creștere. Și când întreb, cum e, frate? Ca pe pământ, zice. Zic, mă, dar te-ai culcat flământ vreodată? Nu, zice. Ți-a dat Dumnezeu casă, masă, te-a binecuvântat? Da. Și te mai întreb o dată, cum e viața ta? Stă și stă și zice, tot greu, zice, frate, tot. Acum, nu știu dacă francezii au boala asta, dar vă spun ceva, noi rămâne o avem. Noi rămâne avem boala asta. Ne place să ne plângem. Ne place. Am întâlnit pe unul în România, ascultați, avea 100 de milioane pensie, mă, fraților. Și ce înseamnă asta? 10.000 de lei noi, adică 2.000 și un pic de euro să ai pensie în România. Și am zis în inima mea, în sinea mea, uite, în sfârșit, un pensionar fericit. Ce ziceți, era fericit? Da, de unde? O zis, frate, zice, trebuie să am pensia mai mare, de-a moteat ăștia, zice. Dar nu mă las, zice, îi dau în judecată, nu mă, mă duc până la CEDO, zice. Cum, mă, să ai 100 de milioane pensie și tu tot ai mulțumit să fii? Cum se poate? Uite că se poate. Să trăiești într-o țară binecuvântată, cu un salar că ți-e greu să-l și numeri, cu curtea plină, cu conturile pline, cu mesele pline, cu casa plină, cu tot ce-ți dorești și totuși, nemulțumirea să fie în inima ta și în gura ta în fiecare zi. Și vezi cum face Dumnezeu. Alege Dumnezeu lucrurile mici și slabe să le facă de rușine pe cele mari și pe cele tari. Când seara asta înaintea ta Dumnezeu a dus un om fără mâini, un om care poate să spună cu toată inima și cu toată bucuria: sunt fericit și mulțumit cu Iisus Hristos, Domnul meu. Asta nu s-o poate da oamenii. Dar, repet, o să vă spun mâine seară multe, mai multe despre asta. La 10 ani m-am urcat pe un stâlp de curent, un stâlp de curent prin care trec peste 20.000 de volți. Curentul a intrat printr-o mână și a ieșit prin cealaltă. Prin trupul meu, un copil de 10 ani, cât aveam atunci, au trecut peste 22.000 de volți. A trebuit să amputeze ambele brațe. Am trecut prin, frații mei, am trecut prin dureri pe care n-am cum să le spun în cuvinte. Cineva spunea cu o experiență că asta nu se povestește, se trăiește. A fost apoi perioada de adolescență în care m-am certat cu Dumnezeu 7 ani. Dar m-am certat în fiecare zi, pentru că am zis Domnului: Doamne, Tu care nu greșești niciodată, uite că de data asta ai greșit. Nu înțelegeam cum Dumnezeu poate să fie așa de bun cu unii. Cu unii care îl înjură, care îl blastămă, care trăiesc cum trăiesc și Dumnezeu toarnă peste ei. Și m-am certat 7 ani până într-o zi când Dumnezeu m-a vindecat și citesc aici de pe ecran
în ziua când Dumnezeu mi-a dat o inimă mulțumitoare. A fost cea mai frumoasă zi. Și ce minunat e să scap de cârtire. E o eliberare, fraților. Și din ziua aceea, de la 17 ani, vă mărturisesc, Dumnezeu e martor, din ziua aceea, în gura mea, n-a mai fost cârtire niciodată. Nu vă dați seama ce ușor te simți. Să nu fii împovărat de cârtiri, de nemulțumiri. Simți că zbori. A fost ziua când Dumnezeu m-a vindecat. A fost ziua când i-am spus Domnului, Doamne, mulțumesc pentru ce mi-ai dat, pentru ce mi-ai luat. E greu să spui Domnului, Doamne, îți mulțumesc pentru ce mi-ai luat. Știi ce am văzut? Aici trebuie să ai maturitate. Uite, dă-i la un copil mic o ciocolată în mână că zice mulțumesc, așa e? De aia iau din mâna lui, mai zice mulțumesc. Ca să zică mulțumesc, trebuie să fie matur, trebuie să crească. Și Dumnezeu așteaptă să crești. Eu aud prin biserica asta, frate, ce noi suntem slabi. Când aud asta așa, parcă mi se mai pune un nod în gât, al doilea. Zic, mă, dar de câți ani ești tu pocăit? A, de 40, serios? Și de 40 de ani tot slab ești? Nu te-ai săturat să fii slab? Păi dacă vezi un copil din ăsta mic, uite acum, alu Cristi aici, dacă merge pe jos, așa în două, în patru mâini, zici, păi normal că e copil. Are 7 luni, are 1 an, are 2, merge și el așa cum poate. Dar dacă vezi unul la 40 de ani că merge în 4 mâini pe aici, mai e normal? Zici, băi, e o problemă mare. Nu? Dar noi, eu sunt pocăit de 40 de ani, dar tot mă târăsc așa. Nu te-ai săturat să te trești. Să ajung ziua aia să stai și tu în picioare. Să ajung să poți să spui, pot totul în Hristos care... Păi nu mă întărește nici primarul, nici președinte, mă întărește Hristos. A fost seara când i-am spus Domnului, Doamne, mulțumesc pentru ce mi-ai dat, pentru ce mi-ai luat, pentru ce mi-ai lăsat. Și o să vă spun scurt ce mi-a lăsat Domnul, dar mâine vă spun mai mult. M-am rugat 19 ani, dragii mei, o singură rugăciune. Și când mi-am pierdut speranța, în acea zi Dumnezeu m-a ascultat și mi-a dat Dumnezeu mâinile înapoi, știți cum? Prin soția mea. Spunea Cristi ceva aici. Am fost la o emisiune undeva la 7 și i-au pus titlul acolo, omul cu 8 mâini. Știți că în Vechiul Testament era o lege. Dacă cineva îți lua o oaie sau o capră sau un măgar sau orice, trebuia să-ți dea înapoi de 4 ori. Asta era legea. Și eu m-am gândit așa, Dumnezeu mi-a luat cele două mâini, într-adevăr, dar mi-a dat înapoi 8. Soția mea și 3 copii. Nu? Dacă faci 4 ori 2, 8. Da, m-am rugat 19 ani ca Dumnezeu să-mi dea mâinile înapoi și mi-a dat Dumnezeu prin soția mea care este aici cu mine. Și cred că în această seară o să fiți încurajați prin cuvintele ei, voi ca familie în special. Vă spun ceva acum scurt, așa vă spun. Suntem căsătoriți de 22 de ani. De 22 de ani mă spală, mă îmbracă, mă hrănește, mă îngrijește soția mea în fiecare zi. Și să știți că niciodată n-a zis, nu mai pot. Dumnezeu e martor ce spun. Nu vă spun povești acum. Niciodată în viața ei n-a zis, nu mai pot. O zis un prieten de-al meu, mă, dar soția ta te ajută în toate? Zic, în toate. Zice, bă, a mea nici cafea nu-mi face, zice. Dacă zic, fă o cafea, dar fă și tu ce n-ai mâini, zice, tot ce o să-ți fac, zice. Tu ai zis, ca femeie, recunoaște, de multe ori în viața ta, nu mai pot, așa e? O zis o soră către mine, frate Sergiu, zice, să facă Domnul ceva cu bărbatul meu ăsta, cu berbecul ăsta, să facă Domnul ceva, că nu mai pot cu el, zice. Nu mai pot. Dacă vă spun ceva, o zis unul către mine, mă frate, să nu mai zici asta în biserică, că ne faci greutăți în familie, zice. Dar nu pot să nu spun. Și Dumnezeu e martor ce spun. Ascultați bine. Niciodată în 22 de ani, de când suntem noi căsătoriți, soția mea n-a țipat la mine. Să știți că e adevărat ce vă spun. Niciodată n-a ridicat tonul la mine. Niciodată n-a zis, tași mă că tu nu știi.
Să știți, frații, că nici eu la ea. Voi ați crezut că scăpați, nu? V-ar fi plăcut vouă să scăpați. E, când e să vorbească Domnul la surori, vorbește, Doamne, dă! Dacă e pentru voi, mai greu. Să știți că se poate trăi așa. Eu nu știu cum e în casa ta. Nu știu ce cuvinte se aud în casa ta. Dar să știi că se poate trăi așa. Acum 21 de ani Dumnezeu ne-a dăruit o fetiță frumoasă. Sunt modest acum, dar trebuie să spun. N-am vrut să spun, dar spun. E și frumoasă și deșteaptă. Seamănă cu taică-sul. E minunată. Acum 16 ani Dumnezeu ne-a dăruit pe Ioas, care e aici cu noi. Ăsta e împărat. Și acum 14 ani Dumnezeu ne-a dăruit pe Asher, care și aici cu noi. Ăsta e patriarh. Știi? Sunt răsfățat că Dumnezeu mi-a dat o prințesă și doi soldați. Dar vă spun ceva. Nu că-s copiii noștri și nu că sunt ei aici. Dar m-am gândit ce binecuvântat ca copil să fii, să crești într-o casă unde se aud cântările Domnului. Unde-i pace, unde-i bucurie. Unde tata nu strigă după mama, mama nu urlă că aude toată strada. Să crești într-o astfel de casă. Știi, ai putea să faci în seara asta teza ta de doctorat. Poate ai visat toată viața ta să ajungi doctor. Uite că în seara asta poți. Du-te acasă. Uite-te în ochii copilului tău. Chiar dacă e mic, chiar dacă e mare, nu contează. Și întreabă-l: dragul meu, draga mea, ți-ai dorit tu să fii ca mine? Cred că ăsta e testul testelor. Dacă copilul tău zice: tata, mama, vreau să-L iubesc pe Domnul cum îl iubești tu. Vreau să mă port cu soția mea cum te porți tu cu mama, tata. Cum i-aduci tu flori odată la 10 ani. Vreau să fiu ca tine, tata. Știi, Dumnezeu a trimis copiii ăștia în casa noastră cu un singur scop: să-i arătăm pe Hristos. Când eu m-am căsătorit cu soția mea, repede vă spun, și apoi o las pe ea, Orșova e un oraș micuț, mă cunoșteau toți, unde m-am născut, în Orșova. La nunta noastră a venit tot orașul să vadă cine e fata asta ca s-a măritat cu mine. Întrebau pe prietenii mei, oamenii din lume, mă, zice, am auzit că sunt soară Sergiu, da, auzi, dar ce-i cu fata asta? Zice, e normală? Zice, e... nu vede, n-aude? O fi de la țară, n-a văzut calea ferată în viața ei? Zice, e... și așa, nu mai e normală, e sănătoasă. Soția mea s-a născut în București, a crescut în București. După Revoluție a fost directoarea unei multinaționale. A condus, a avut în subordine sute de oameni. Dar Dumnezeu a zis: nu aici trebuie să fii tu. Și a luat-o din funcția care a trimis-o și a trimis-o la calificare, la specializare în canale, să îngrijească de copiii aceia care locuiesc în canale. Dar o să vă spun aia mai multe astăzi. Dar veneau oamenii și întrebau pe cei din anturajul meu, măi, zice, e normală fata asta? Și da, când au văzut-o, au zis, mă, pare normală, dar cred că are ceva la cap, știi, că așa suntem noi oamenii. Cere minuni de la Dumnezeu, am văzut până și noi în biserică. Ne rugăm și parcă nu ne vine să credem că Dumnezeu ne ascultă câteodată. Știți că ucenicii se rugau toți în odaia de sus să-l scoată Dumnezeu pe Petru din temniță. Și când Petru ajunge la ușă și bate, îl vede slujnica și vine și spune: hei, Dumnezeu v-a ascultat, Petru e la ușă. Și ce-au zis ei? Da, da, de unde? Cam așa suntem și noi, știi? Cere minuni de la Dumnezeu și parcă... Eram într-o biserică la o evanghelizare, am ajuns și m-am pus pe ultima bancă acolo. Și înaintea mea doi bătrâni, unul avea aparat în ureche, vorbea tare, eu am auzit tot. Zice unul către altul, mă, zice, cine e seara asta? Păi zice, un frate de la Timișoara, un om, un frate fără mâini, zice. Dar zice unul către altul, mă, dar auzi că e și însurat. Da, zice, îi vorbeau amândoi acolo. Dar auzi că are și copii. Da, celălalt. Bă, zice unul, bă, și ce cred eu?
Mă, eu cred că dacă fata asta sănătoasă, frumoasă, s-a căsătorit cu el, înseamnă că ăsta are bani, mă, zice. Bă, de aici e ceva, nu e ceva legal. Vorbiți între voi cu psalmi și cântări de laudă, știți? Și atunci am fost nevoit să zic, eu de obicei nu zic lucrurile astea, că oamenii te judecă dinainte de a spune, dar am zis, frații mei, noi când ne-am căsătorit, eu vin din 3 frați, soția mea din 9 frați, au crescut la București 9 frați, pe timpul lui Ceaușescu, mâncau carne o dată în săptămână. Am venit la Timișoara, țin minte, și ne-am luat prima noastră chirie. Ascultați, experiența asta m-a... Și-a zis proprietarul chiriei de la apartamentului care am luat, au zis către noi, mă copii, voi aveți bani să-mi plătiți mie chiria. Eu știu ce am zis. Auzi ce am zis? Zic, domnule, noi suntem pocăiți, Dumnezeu e Tatăl nostru. Dacă noi nu avem bani să-ți plătim chiria, am spus la proprietar, nu noi ne facem de râs, nu noi, ci Dumnezeu din cer. Ăsta s-a îngălbenit, s-a învălzit la față, a făcut toate culorile, au zis către mine, bine. Și ascultați acum minunea. În fiecare dată de întâi ale lunii, la ora 9 punct, dimineața suna la sonerie, să vadă, s-a făcut Dumnezeu de râs. Și am avut atent ce vă zic. În anul 2001-2002, plăteam chiria în Timișoara dublu venitului nostru. Ai auzit? Eu cu soția mea împreună, țin minte, aveam 40 de dolari pensia noastră la amândoi, dacă o transformam în dolari. Și plăteam chiria în Timișoara 80 de euro pe lună. Și noi tot venitul nostru era de 40. Nu știu de unde, nu știu ce mâncam, dar știi, într-o lună, era 31 ale lunii. Ascultă-mă acum. Era 8 seara, țin minte. Și zice soția mea către mine, ce facem că mâine e întâi și la ora 9 proprietarul e la ușă, știi că ăsta nu lipsește niciodată. Și noi n-aveam un cent, fraților, un leu în casă, un leu. Și am zis la soția, ce să facem? Ne punem pe genunchi. Ascultă-mă. Ne-am pus pe genunchi la 8 fix iara, eu cu soția mea și cu fetița noastră, avea 2 ani jumate, cred, 2 ani cam așa. La 8:20 ne-am ridicat de pe genunchi și am spus la soția mea, du-te și uită-te în cutia poștală. Se m-a uitat din când în când. Și a zis, m-am uitat azi odată. Zic, mai du-te odată. A coborât jos din apartament, a deschis cutia poștală și când a intrat înapoi în apartament, a intrat cu un plic alb în mână. Fără nicio ștampilă, fără niciun scris. Și când l-a desfăcut, era exact 80 de dolari. Auzi? Când treci prin așa ceva, nimic nu te dărâmă. Nu te mai dărâmă nimic. Cum ești, frate? Ah, zice, ești dărâmat, serios? Sunt depresie, da? Ți-e prea bine, probabil. Când treci prin astfel de experiențe, nu te dărâmă nimic. Și ce-mi doresc pentru voi în seara asta, sau mai precis din seara asta, ca Dumnezeu să vă facă parte de astfel de experiențe. Frații mei, când ai văzut minunile lui Dumnezeu, orice ar veni peste tine, tu rămâi în picioare. O zis un frate către mine, și cu asta închei, o las pe Ligia. O zis un frate către mine, o altă frate, zice, să mai vii la noi la adunare, că de când ai venit, o zice, tu ca tu, dar când a vorbit soția ta, mă zice, de mâine zi dimineață, m-am trezit cu micul dejun la pat.
O venit soția mea, zice el la mine, ce să-ți mai fac, dragă, ce să-ți mai dau? Ea care tot mă bombănea, nu ești bun de nimic, stai cu telecomanda în mână, nu faci nimic, nu mă ajuți. Deodată, zice, s-a schimbat. Să mai veniți, frate, pe la noi, zic. Aleluia, zic. Dar m-a sunat unul tare revoltat și a zis, frate, când ai fost la noi, numai probleme am, zic, zice el. Vă zic, păi de ce? Ai zis în biserică că soția e taia cea mai bună, cea mai frumoasă? Zic, am zis. Zice, am plecat spre casă cu soția mea în mașină, ea nu mă vorbea nimic, eram bufnată. Și-a zis, ai văzut, mă, prăpăditule, zice. Ăsta îi zice la soția lui în fiecare duminică, în fiecare biserică, că e bună, că e frumoasă, o laudă. Și tu, mă, tu nu mi-ai adus un buchet de flori de 10 ani. Frate Sergiu, zice, aduc buchet de flori de o săptămână în fiecare zi și nu mai împac, zice. Zic, măi, adu-i o lună acum. Adu-i, atât adu-i până... Amă, nu știu ce impact va avea cuvintele astea la soției mele în viața voastră de familie, dar știu un singur lucru. Dumnezeu poate să vindece familia ta. Eu nu știu cum e familia ta. Dar știu un singur lucru, că diavolul atacă familia astăzi mai mult ca oricând. Cred din toată inima că Dumnezeu are să vă vorbească. Haide, Lige, aici. Și apoi, la urmă, după ce ea termină, o să... Numai două minute o să mai spun ca o, și cum, ca o concluzie și o să încheiem. Slavă Domnului! Chiar se aude foarte bine. Glorie lui Iisus pentru această frumoasă părtășie care o avem împreună cu voi. Îl lăudăm pe Domnul că este plin de frumusețe, de măreție, de glorie, de putere. Ne-a făcut acest har ca să fim împreună cu voi, să ne putem bucura astăzi prin oraș, să vedem atâtea lucruri frumoase. Noi suntem foarte recunoscători Domnului pentru tot ceea ce face El pentru noi și vouă și vrem ca Domnul să vă răsplătească din belșug. Aș vrea foarte scurt, nu știam că o să stau în fața voastră, dar Domnul să-mi dea putere și cuvinte. O să vă spun cum Dumnezeu a lucrat în dreptul meu ca să pot accepta planul lui atât de special care l-a avut cu viața mea. Așa cum soțul a spus, m-am născut în București, am crescut într-o familie creștină, o familie frumoasă. Eu totdeauna am spus asta, un colț de rai. Mi-aduc aminte de părinții mei care călătoreau efectiv cu Dumnezeu. Nu trebuia să-mi spună multe despre acest Dumnezeu, pentru că eu îl vedeam în viața lor de zi cu zi. Erau cântări atât de frumoase care se auzeau în casa unde am crescut. Altare, unde tata și mama ne chemau pe fiecare dintre noi să aducem jertfa de seară. Erau momente atât de frumoase și au fost presărate în inima mea și impregnate atât de puternic că nu le voi uita niciodată. Am primit mult de la părinții mei și cui se dă mult, îi se cere mult. Mă urmărea totdeauna o întrebare și era ca un ecou care răsuna în inima mea. De ce trăiesc pe acest pământ? Care scopul lui Dumnezeu cu viața mea? Și atât de mult rugam pe Domnul să-mi descopere acest lucru și să-mi răspundă la această întrebare. Știu că într-o seară frumoasă am ajuns în mijlocul copiilor străzii. Nici nu știam că există acest fenomen în București, pentru că nici nu aveam ochi pentru așa ceva. Nici nu căutam astfel de lucruri. Căutam să ajung cineva, să fac o carieră, să câștig bani. Și Domnul mi-a făcut parte și de lucrul acesta, pentru că Domnul e bun. Dar într-o zi specială, pentru că El avea un plan special cu viața mea, într-o zi specială Domnul mi-a ieșit în cale și mi s-a descoperit atât de frumos. Și am ajuns în mijlocul acestor copii atât de minunați și de frumoși. Și am coborât acolo în canalele lor, copii care nici nu vă trece prin cap ce se poate întâmpla cu ei și ce se face cu ei.
Și din momentul ăla am știut care e scopul lui Iisus cu viața mea și de ce trăiesc pe acest pământ. Au început să mi se deschidă ochii cu adevărat și a început, de fapt, o nouă etapă în viața mea. Când am știut în duhul meu tot ceea ce am de făcut, mă întâlnisem, de fapt, cu planul lui Dumnezeu, cu Iisus, cu voia Lui. Și din momentul acela a coborât pacea lui în inima mea și n-am mai întrebat de ce sunt pe acest pământ, că deja începuse să se deschidă orizontul pentru mine. Nu mă înțelegea nimeni, de multe ori poate nici eu, dar ai o carieră atât de bună. În 3 luni de zile, dacă îmi strângeam bani, cum cumpăram apartament în București. Nu te înțelegem absolut ce se întâmplă, de ce așa. Cei din biserică îmi puneau întrebări, părinții mei. Eu știam una singură, că trebuie să fac lucrul acesta. A fost o perioadă foarte scurtă când Dumnezeu m-a folosit pentru acești frumoși copii, în această lucrare, pentru că era nevoie de această perioadă în viața mea, când Dumnezeu avea să șlefuiască, să pregătească, să zdrobească ființa mea, acum numai El știe să o facă, de fapt pentru întâlnirea cu soțul meu. Și în această perioadă frumoasă știu că furam supa de la mama din cămară și o duceam la copii acolo în canal. Le spălam hăinuțele, îngrijeam. Dacă până atunci că vedeam un fir de păr, eu nu-ți mai mâncam o săptămână. Din momentul acela, coborând în acele canale, păduc, râie, boli, absolut nimica nu s-a atins de mine și îi slujeam cu atâta bucurie. Așa de frumos Dumnezeu, Iisus, a transformat inima mea, ființa mea, viața mea. Nu mai mă uitam la lucrurile acestea, nici nu mai mă interesa absolut nimic din lumea aceasta. Iisus era pentru mine totul. Și știu că mult, foarte mult mă rugam ca să fiu binecuvântată în viața de familie, cu un soț. Și știu că mă rugam foarte mult în direcția asta și spuneam: Domnului, vreau să fiu binecuvântată, Iisuse. Atât de mult ajută-mă în direcția asta. Vreau să fiu fericită. Vedeam multe familii nefericite, multe lacrimi. Mi-era teamă de acest pas. Și în această perioadă, când numai El era prioritar în viața mea, absolut nimic și nimeni nu mai conta pentru mine decât El. Într-o zi de toamnă, la o durare de tineret, avea să se întâmple minunea aceasta. Un grup de tineri de la Orșova trebuia să vină acolo și la sfârșitul acelei întâlniri m-am trezit față în față cu soțul meu. Am auzit că va veni un băiat care nu are mâini și deja în duhul știam că se va întâmpla ceva, pentru că când te vei abandona pe brațul lui Iisus, așteaptă-te ca El să înceapă minuni să facă prin tine și din tine. Și te va surprinde atât de frumos cu planul Lui atât de glorios pentru tine. El are un scop cu fiecare dintre noi. Domnul să-și-l atingă prin viețile noastre și El să-și proslăvească numele. Am știut că ceva se va întâmpla. Ne-am trezit față în față și am început să-L încurajez. Și știu că îi spuneam: Sergiu, Dumnezeu are un plan cu tine. Dumnezeu vrea să-și proslăvească numele prin tine. Dumnezeu vrea ca să te folosească să fie o încurajare. Dumnezeu vrea să mângâie prin tine, să ridice, să te folosească într-un mod deosebit. La aceste cuvinte știu că s-a uitat la mine și mi-a spus așa: Ligia, eu mă bucur așa de mult pentru tine că ai venit să mă încurajezi atât de special. Și apreciez fiecare cuvânt pe care tu mi l-ai spus și îți mulțumesc așa de mult. Tu ai spus că Dumnezeu vrea să se proslăvească prin viața mea și vrea să mă folosească. Eu știu foarte bine lucrul acesta. Știi, eu nu pot să fac singur această lucrare la care tu spui că Dumnezeu mă cheamă. Eu am nevoie de un ajutor potrivit. N-ai vrea tu să fii soția mea? N-ai vrea tu să stai lângă mine și împreună să ne predăm pe brațul lui Iisus și El să lucreze prin noi?
așa cum vrea El și să-și proslăvească numele prin viața noastră. Nu vrei tu să mă urmezi, să stai lângă mine și împreună să lucrăm pentru Iisus? Vrei să fii soția mea? Prima întâlnire și o cerere în căsătorie. În momentul acela o voce am auzit în mintea mea atât de clară, când El mi-a vorbit așa: Ligia, dacă nu împlinești ceea ce tu vorbești, atunci tot creștinismul tău egal cu zero. Și în momentul acela mi-am dat seama că vorbeam așa de frumos, încurajam, dar eu nici nu mă gândeam să fac un pas mai departe. Nici nu-mi trecea prin cap și nici nu. Și atunci Domnul îmi spunea: hei, hai împreună cu mine să împlinim tot ce de împlinit. Ce folos cuvinte mari. Cunoaștem Biblia, știm multe, așa-i? De multe ori mă gândesc: Doamne, alții și-au dat viața pentru a avea poate o foaie din Biblie. Și noi atât de mult răsfăți în toate punctele de vedere, poate de multe ori praful pe ea se pune. E așa de normal să o avem. Și dacă mai deschidem, să ne astâmprăm conștiința, merge și așa. Într-o zi, ea va fi pentru noi ca o sândă dacă nu împlinim tot ce scrie acolo. De multe ori citesc doar un cuvânt, parcă mi-e și frică să-mi citesc mult, că știu că nu împlinesc. Pentru că cu cuvântul lui nu-i de jucat. E un cuvânt sfânt. Și atunci am spus Domnului, m-am despărțit de soțul meu și am spus: voi întreba pe Domnul, nu fac un pas fără El. Noaptea aceea, când efectiv cu fața la pământ, am strigat către Domnul meu și am spus: Iisuse, tu știi când stau jos, tu știi când mă ridic, tu știi totul despre mine, unde pot eu fugi de tine? Ai ochii ca bara focului, vezi dincolo de haina aceasta. Tu știi inima mea, tu știi visele mele, tu știi planurile mele, tu știi năzuințele mele, tu știi ce-mi doresc eu. Tu știi totul, Iisuse. Vreau să-mi descoperi și vreau să încep să-mi vorbești. A coborât Domnul în cămăruța mea într-un mod atât de frumos. Pacea Lui a inundat inima mea. 6 luni de zile împreună cu soțul meu am căutat fața Domnului prin post și rugăciune. Din prima clipă am știut că El este răspunsul la rugăciunile mele. El este soțul meu. Am știut din prima clipă că este următorul pas care trebuie să-l fac împreună cu El. Vedeam ca o scară a cerului și Domnul mă urca cu fiecare treaptă. Era împreună cu mine și îmi dădea putere și știam că este un nou nivel la care trebuie să urc. Știam că este... Din prima clipă a fost o dragoste la prima vedere. N-am cunoscut sentimentul de a iubi până atunci. Am știut din prima clipă, de când ne-am văzut, că suntem unul pentru celălalt. Dar în același timp, diavolul, cu tot felul de șoapte mincinoase, că oricum el nu poate să spună adevărul, încerca să vine la nivelul minții mele cu tot felul de lucruri. Și știu că îmi spunea: tu nu te uiți la tine cât de slabă ești. Păi tu te-ai rugat atâta să fii binecuvântată, nu? Și acum uite ce-ți dă ție Dumnezeu. Un om care nu te poate îmbrățișa, nu poate munci, ce poate El să-ți ofere? Tu numești asta binecuvântare? Uită-te puțin în biserică. Tu nu vezi că toată lumea e ok așa cu Dumnezeu? Ușurel. Tu nu trebuie să-L cauți cu disperare, să înțelegi planul Lui. E bine și așa. Da, slăvit și glorificat să fie Iisus. Că El, Domnul Domnilor, Împăratul Împăraților, L-a biruit pe diavolul la Golgota.
a biruit păcatul, moartea, l-a biruit pe diavolul și astăzi stă la dreapta lui Dumnezeu mijlocind pentru mine și pentru tine. Și împreună cu El suntem mai mult decât biruitori. El mi-a adus biruință, în primul rând, prin cuvântul Lui. Am început în fiecare zi o dăiță mea cu Domnul. Dacă până atunci mergeam la biserică, m-am născut într-o familie creștină, trebuia să citesc cuvântul, că doar așa trebuie, din momentul acela, deja era o relație de unul la unul, eu cu El, o dăiță mea cu El. Și era timpul acela când eu îi vorbeam Lui și El îmi vorbea mie. I-auzeam glasul. Îmi vorbea atât de clar prin cuvântul Lui. Aveam un carnețel, îmi scriam data și ora. Și scriam acolo în fiecare zi cuvântul care eu îl primeam din partea Lui. Și spuneam Domnului, Doamne, cerul Tău va trece, pământul va trece, dar cuvântul Tău niciodată nu-l vei încălca. Tu ești credincios, Doamne, cuvântului Tău. Mă agăți și de această promisiune. Dragii mei, n-am făcut nimic altceva decât am început să-L cred pe Domnul pe cuvânt. Și îl personalizam fiecare cuvânt care îl citeam, puneam numele meu acolo. Și strângeam cuvântul Lui în inima mea. Era o foame și astăzi este aceeași foame după cuvântul Lui. Și așa de liniștită stau când primesc un cuvânt din partea Lui, citesc ce citesc, până când Domnul îmi vorbește un cuvânt și îl primesc, îl păstrez în inima mea și apoi stau așa de liniștită că El este la cârma tuturor lucrurilor. Știe El cel mai bine cum să așeze lucrurile, cum să câștige bătălia. El este credincios, îl va împlini. Același lucru l-am făcut și atunci. 6 luni de zile când Domnul a început să-mi vorbească gură către gură, promisiuni pe care le primeam din partea Lui Dumnezeu, pacea Lui care a inundat ființa mea, am înțeles că e planul Lui Dumnezeu, am pus multe semne înaintea Lui Dumnezeu, Domnul le împlinea cu da și amin. Ultimul semn a fost ca părinții mei să fie de acord cu decizia noastră de a ne căsători. Și mama mea când a auzit că vorbesc cu băiat, a venit la mine în cameră și mi-a spus, Ligia, spune-mi totul despre acest băiat, că eu știu că e din partea lui Dumnezeu. Am uitat la ea și am spus, mama, nu m-ai întrebat absolut nimic despre acest băiat, ci spui că e din partea lui Dumnezeu. De unde știi? Eu dacă încep să-ți spun despre el, poate n-ai mai spune asta. S-a uitat în ochii mei și mi-a spus, Ligia, eu cu tatăl tău ne rugăm pentru fiecare dintre voi copiii. Și știu că Dumnezeu are un plan atât de puternic cu fiecare dintre voi. Știu că și pe tine Dumnezeu vrea să te folosească într-un mod deosebit. Spune-mi totul despre acest băiat. Am primit așa curaj, am început să-i spun accidentul care l-a avut soțul meu, faptul că a rămas fără mâini. A îngenunchiat înaintea lui Dumnezeu, era modul ei specific. Întotdeauna ne aducea înaintea Domnului. Ori de câte ori noi copii veneam cu tot felul de întrebări, de probleme. Ne-a învățat lecția aceasta să ne rugăm Lui mai întâi, să-I aducem Lui toate problemele noastre. S-a ridicat în cele din urmă de pe genunchi, s-a uitat în ochii mei și mi-a spus, Ligia, slăvit să fie Domnul că te-a găsit în stare să faci această lucrare, să știi că mama ta te va susține în rugăciune. Am simțit efectiv că primesc aripi. Pentru că pe ea nu a interesat, o stai să-l văd, să-l cunosc, să văd din ce biserică, să văd părinții, să-i cunosc, să văd neamul, cât de credincios e. A fost atât de încredințată de planul lui Dumnezeu și de voia Lui care este cea mai bună, cea mai plăcută și cea mai desăvârșită pentru fiecare dintre noi. Am mulțumit așa de mult Domnului și în continuare o fac, are 90 de ani. Este un om al credinței, un om a rugăciunii. Nu mi-a dăruit nimic, dar ce folos? Lumea întreagă să-mi fi dat. Mi l-a dăruit pe Hristos, cea mai mare bogăție și cea mai prețioasă comoară de pe acest pământ. Pentru că prin El și cu El suntem mai mult decât biruitori. Nu există gând sau rugăciune care o înalți către El ca El să nu intervină și să nu mă asculte. Pentru că El este totului tot pentru mine. El este bucuria mea, El este pacea mea, El este fericirea mea,
El este tot. De aceea viața mea i-am închinat-o Lui și eu îi aparțin Lui. Și El este peste viața mea protecție, binecuvântare, împlinire, absolut tot ceea ce am eu nevoie. Lucruri la care nici nu m-am gândit, la care poate nici n-am visat, mi le-a dăruit ca prin somn, cum spune Biblia. Așa că se merită să-L iubești pe El din toată inima ta. Asta este ceea ce Domnul mi-a dat în seara aceasta pentru voi. El este un Dumnezeu gelos. El este gelos. El este gelos. Și vrea toată viața ta, nu 30, nu 60%, nici 90%, 100%. 100% pentru El, pentru că El a dat totul. Și nu așteaptă jumătăți de măsură. El vrea totul. Așa că tăruiește-te Lui și ai să vezi cum Dumnezeu va face din tine unealta aia frumoasă prin care să-și proslăvească numele și cu care să se laude înaintea iadului, să-și poată lărgi împărăția prin tine și să poată rodi prin tine rodul acela frumos cu care să se poată bucura. Mi-aduc aminte de tata. El era destul de îngrijorat de decizia mea și își punea multe întrebări. Bine, planul lui Dumnezeu, voia Lui, mă bucur că ați înțeles-o, dar totuși gândește-te, acest băiat nu va putea lucra niciodată. Din ce o să trăiți, cum o să vă descurcați, vor veni copii. Te-ai gândit la lucrurile astea? Nu știam să-i răspund la nicio întrebare, dar mă duceam înaintea Domnului, vorbeam cu El. Și nu am încercat o secundă să-L conving pe tata că e planul lui Dumnezeu. Am zis, tata, vorbeam cu Domnul, tu tot ceea ce începi duci la bun sfârșit. Ok, acum vreau să văd cum tu desăvârșești această lucrare. Dacă e lucrarea ta, tot desăvârșești. Tu mergi înaintea mea și convingi și aduci pace și aduci liniște și tu liniștești furtuna și tu îi ajuți pe părinții mei să înțeleagă că e planul tău, că e vorba despre tine. Așa a făcut Domnul. Într-o seară m-am întâlnit cu El și am spus, tata, nu te mai uita la mine. Și punea multe întrebări, aveam 47 de kilograme și îmi spunea, dacă suflă un vânt mai tare, te ia pe sus. Acum te-ai gândit să te căsătorești cu un om care trebuie să-l îngrijești, trebuie să ai acolo forță, putere? Nu e vorba de forța asta omenească. Îi spuneam, tata, nu te mai uita la mine, ci uită-te la Dumnezeul meu, care este plin de putere, plin de binecuvântări. Mi-a promis în cuvântul Lui, aici e cuvântul Lui, scrisoarea Lui de dragoste pentru viața mea. În cuvântul Lui, El și-a dat cuvântul, mi-a spus așa, că poartă de grijă la văduvă, la orfan, păsărilor de pe ceruri, crinii de pe câmp, în prag atât de frumos. Oare nu va purta și mie de grijă? Puțin credincioșilor, spune Biblia. Tata, eu sunt săpat acolo în palmele Lui, întipărită în palmele Lui. Cine mă va smulge de acolo? Tata, El mai mi-a spus în cuvântul Lui că este credincios cuvântului Lui. Dacă l-a rostit, îl va împlini. Nu știu cum, nu știu în ce fel, dar eu aleg numai să mă încred în El. Nu mergem prin vedere, prin credință. Așa că deschide ochii credinței și începe să umbli cu El prin credință. Și ai să vezi cum Domnul te va surprinde atât de frumos, cum nici nu te aștepți și nici nu te gândești. Tata, îi spuneam, eu mă arunc pe brațele acestui Dumnezeu pentru că Îl cunosc, mă cunoaște și știu că nu mă va lăsa să fiu dată de rușine. El a plecat la Domnul. Dar înainte de asta a văzut cum suntem efectiv purtați pe brațele unui tată plin de binecuvântări. N-am dus lipsă de nimic, de nimic, de nimic. N-am dus lipsă de nimic. Suntem mai mult decât binecuvântați. Nemeritat. Întotdeauna știu asta. Nu merit absolut nimic. Tata e bun atât. El nu ne dă după merite.
că niciunul dintre noi nu merităm nimic. Suntem binecuvântați pentru că El e bun și în veac ținem durarea Lui și credincioșia Lui. El este credincios cuvântul Lui și suntem binecuvântați pentru că El este totului tot pentru noi. Suntem binecuvântați pentru că Domnul ne-a dăruit 3 copilași. Nici nu știu cum să vă spun, 3 copii și un soț pe care trebuie să-l îngrijești. Nu pot decât să spun, istoria vieții mele a scris-o Maestrul meu Iisus. Perfect în toate. Perfect în toate. De aceea îl iubesc. Cum vă explica să conduci atât de mult Ucraina înapoi și să nu simți oboseală? Și 3 copilași acasă. Soție, mamă, șofer. Tot ce vă trece prin cap. Predă-te Lui, atât trebuie să faci, atât. Orice povară la picioarele Lui, atât. Nu mai le duce tu, oricum nu știi să le rezolvi, cum le rezolvă El. Și ascultarea. Ascultarea face mai mult decât orice jertfă. Nu mai gândi tu cum, dacă merge, nu merge. Ascultă-L, atât, ascultă-L. Și urmează-L pe El, urmează-L pe El. Vrem să-i creștem spre slava Lui. Atâta mea, singura mea rugăciune înaintea Lui, ca El să-și proslăvească numele prin ei și să-i folosească cu putere pentru lărgirea împărăției Lui. Atât. Și celelalte le dă Domnul pe deasupra. Știe El de ce au ei nevoie. Ce folos să mă îngrijorez. Tata știe viitorul lor. Așa că i-am pus în mâna Domnului și sunt foarte liniștită în privința asta. Sunt multe întrebări care mi se pun, cum te descurci, care totuși viața voastră, cum faci față? Avem un copil, nu mai știm cum să ne descurcăm, un soț care nu ne înțelege, o soție care nu ne respectă. Un singur lucru știu, că El, Domnul domnilor, Împăratul împăraților, călătorește împreună cu mine. Acum El este lângă mine, eu îl văd prin credință. El călătorește cu mine. Eu călătoresc împreună cu El și călătoria noastră atât de frumoasă. Nu te mai uita nici în urmă, nici în dreapta, nici în stânga. Privirea sus. Că și de acolo vine izbăvirea. Un gând, dragele mele surori. Suntem atât de speciale și create atât de frumos. Noi știm asta. Și în același timp avem o chemare atât de specifică și specială. Ne-a dăruit Domnul familii frumoase, soți binecuvântați care se duc la lucru, au două brațe, nu? Și se duc la lucru și muncesc. Roagă-te pentru mâinile Lui. Așa e că ți s-a părut normal să lucreze, păi doar ce o să facă, nu? Roagă-te pentru El. Acoperă-L cu rugăciuni. Stai în spărtură. Și chiar dacă vezi multe lucruri și nu-ți plac multe și te deranjează multe, poate, vorbește cu Tatăl tău. Nu încerca să-L schimbi, că oricum tu nu poți să-L schimbi. Unul singur schimbă și transformă inima omului, Iisus. Tu slujește-L cu dragoste, pentru că în El este Iisus. Gândește-te la asta. În El este Iisus. Cum poți tu mai bine? Cu dragoste, cât poți tu mai mult? Să-L încoși, să-L acoperi?
să-l susții, să-l încurajezi. Voi știți asta, surorile mele dragi, nu? Au nevoie de încurajare. Cuvântul acela spus în dragoste face minuni, așa? Încurajați, susțineți. Ce folos toată ziua să-l bombănești, să-l critici? Nici ție nu ți-ar place, nu? Un pahar de apă, spune Biblia, nu va rămâne nerăsplătit. Va veni o zi a răsplătirii. Va veni o zi a răsplătirii și cu toții dorim răsplăți mari. Ai în vedere lucrul acesta. Când vine ziua, când Domnul îți va răsplăti tot efortul tău, toată dăruirea ta, toată slujirea ta. Dar suntem chemate la zidi, la ridica, la încuraja pe cei din jurul nostru. Contează așa de mult dacă noi suntem triste, toată casa, așa, nu? Dacă noi radiem de bucurie, toată casa înflorește. Domnul facă să ne umple de dragostea Lui, ca să putem să iubim cu dragostea Lui și să putem să fim uneltele Lui de care să se folosească Iisus, ca căminele noastre să fie cu adevărat un colț de rai. Dragi frați, un singur gând și apoi închei. Sunteți binecuvântați, voi știți asta. Domnul v-a binecuvântat cu soții atât de frumoase, speciale. Poate de multe ori ți s-a părut așa de normal, nu? Să stea acasă cu copiii, să-i îngrijească, să-ți facă de mâncare, să spele și toate lucrurile astea, că doar tu te duci la lucru, nu? Așa este. Suntem o echipă, nu concurăm unul cu altul. O echipă, fiecare știe rolul lui, așa este. Roagă-te pentru ea. Știi ce mult face un buchet de flori? O vorbă bună, un te iubesc. Apreciez, draga mea, ce mâncare bună ai făcut astăzi. Nimic nu mai trebuie. Domnul ți-a dat două brațe. Îmbrățișează-o. Îmbrățișează-o. Sunt multe lucruri, poate, care te deranjează la ea, nu? Te bate la cap, te cicălește, ori spune cuvinte care n-ar trebui sau țipă la tine. Roacă-te pentru ea. Acolo este Iisus. Să nu cumva să-ți permiți că poți să faci ce vrei cu ea. Nu. Va veni o zi când vei da socoteală pentru ea. Pentru că tu ești cap de familie. Și Hristos pe tine te va trage la socoteală. Ce ai făcut cu familia care ți-a dat-o El? Ai grijă, vechează, stai pe tur, păzește grădina, păzește-o, fii preot, ești chemat să fii preot, ai o chemare așa de specială. Domnul să vă ajute cu multă înțelepciune, să știți să vă prețuiți soțiile și copiii, să-i îmbrățișați. Aveți două mâini, îmbrățișați, mâncăiați. Mâinile sunt făcute să dăruiască, nu să lovească. Domnul să vă dea har, putere în lucru de zi cu zi, înțelepciune și mai mult decât atât, o inimă iubitoare de Dumnezeu. Cât iubim mai mult pe Domnul, cu atât o să ne iubim semenul. Și cel de lângă noi este semenul nostru, care trebuie iubit în primul rând El și apoi ceilalți. În primul rând El slujit, în primul rând El înconjurat cu dragostea lui Iisus. Și atunci casele noastre cu siguranță vor fi pline de prezența lui Dumnezeu, pentru că este vorba despre El acolo și nu despre noi. Noi ne facem cât mai mici
și el să se vadă cât mai mare. Nu mai trăim noi, ci Hristos trăiește prin noi. Domnul să ne ajute la aceasta.